Maică, născătoare de lumină, cea care prin bunătate și blândețe îndrepți gândurile și tămăduiești sufletele celor ce la tine caută alinare, cea care ai întărit inima mea cea slăbită de atâtea și atâtea greutăți, prin iubirea ta cea fără de margini, pentru cei încercați de ale vieții năpăști. Prefă-mi tu, Maică bună, orice urmă de supărare în iertare, orice urmă de suferință în veselie și orice urmă de deznădejde în credință. Ferește-mă astăzi de focul viclean al ispitei care arde pe dinăuntru și nu lăsa amărăciunea pierzării să găsească loc în al meu suflet. Luminează orice colț uitat al ființei mele cu prea curăția chipului tău cel nevinovat și redă-mi curajul și năzuința că prin rugăciune, credință dreaptă și slujbă cinstită voi primi mântuire și binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Arată-mi drumul ce duce către desăvârșire și povățuiește-mă ca să pot să rămân pe el. În numele tău și al Fiului tău și al Domnului Dumnezeului meu. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică Sfântă, născătoare de Dumnezeu Fecioară, cea ce ai purtat în pântece pe Mântuitorul lumii, cea ce prin tine s-a pogorât Domnul nostru Iisus Hristos printre cei păcătoși și i-a izbăvit pe aceștia de întunericul păcatului, cea ce ai fost alături de Dumnezeu Fiul în călătoria sa pe pământ și ai primit mărturie vie despre învierea sa. Însă-ți și acum, Fecioară, stăpână peste toate puterile îngerești, fă tu lumină în gândul și în mintea mea. Îndreaptă-mi năravul într-o credință, într-o hărnicie, într-o iubire și iertare. Întărește-mi cugetul, stinge focul patimilor mele și arată-mi cum pot să devin un om mai bun, mai îngăduitor, mai înțelegător și mai de nădejde. Și dăruiește-mi cumpătare și cumințenie pentru a trăi numai în cuvântul Fiului tău și fără a mă depărta de la drumul său, căci binecuvântată ești tu între oameni și în veci cinstit e rodul pântecelui tău. Și în tine îmi pun credință că mă vei asculta și că mi vei împlini rugăciunea. Amin.